Bună! Astăzi pregătesc o ruladă cu gem de prune. Pentru această rețetă avem nevoie de 5 ouă separat, un praf de sare, 5 linguri ulei, 5 linguri zahăr, 5 linguri făină și gem la alegere. Voi pune peste gălbănușuri un praf de sare și le voi amesteca puțin. Iar apoi voi pune uleiul, puțin câte puțin, și îl amestec. Gălbenușurile le voi da deoparte, iar acum voi pune albușurile în bolul mixerului și le voi mixa până se formează spuma. Iar acum voi pune din zahăr, puțin câte puțin, până voi termina tot zahărul și va deveni o spumă tare. Albușurile sunt gata, așa ar trebui să arate. Iar acum voi pune din compoziția de gălbenușuri amestecate cu un praf de sare și ulei și amestec ușor cu mișcări largi pentru a amesteca ușor. Și voi pune și din făină puțin câte puțin până încorporez toată făina și gălbenușurile. Acum voi pune compoziția în tavă și o voi întinde uniform și o voi da la cuptor la 180 de grade. Am întins compoziția uniform și acum va merge la cuptor la 180 de grade. Rulada este gata. O voi pune pe blat. Iar acum voi pune o hârtie deasupra și o voi întoarce. Voi desface ușor hârtia. Iar acum voi pune gemul. Am aici gem făcut de mine anul trecut. Am un borcan de 400 de grame. Dacă aveți tava mai mică, puteți pune 3-4 ouă și puneți 4 linguri zahăr, 4 linguri ulei și 4 linguri făină. Iar acum o voi rula cât de strâns pot eu. Și o voi lăsa așa pentru 2-3 minute. Așa arată. Așa arată rulada cu gem de prune. Este o rețetă foarte ușoară, se face și foarte repede.